Recunoști că ești fan? Radio România Actualități? Cofondator. Ai recunoscut în direct. Nu-ți mai pornește chestia asta? E un aparat, bre. O, păi dacă știam câte de-astea am de dat la copii. Fu. Deci, prima oară. Bogdan, ești fan? Radio România Actualități? Dacă vrei să spui gardă, mai așteaptă puțin. Ia dați și mie de alea, că pun la cățel.